every year, Deci în fiecare an there's a fish este un pește called a salmon, care se numește somon. and they go on a long journey. El merge într-o călătorie mare, They leave the ocean, părăsește oceanul, they go up the rivers, se duce sus pe râuri, and thousands of kilometers, zeci de mii de kilometri. there's an enemy waiting for them. Este un inamic care îl așteaptă, Bears. ursul. They wait for the fish Așteaptă peștele to jump into their mouths, să sară în gura lor. and the bear is just sitting. Și urșii stau așa. Their lunch comes to them. Prânzul vine la ei. The devil is like a bear. Diavolul este ca un urs. We're on a journey, Noi suntem într-o călătorie, like one of those fish. ca unul din acești pești. We're on a journey with Jesus, Suntem în călătorie cu Isus, but we have an enemy, dar avem un inamic and he's waiting for us. și el ne așteaptă. Imagine the fish know the bear is there. Imaginați-vă dacă peștele ar ști că ursul este acolo, He probably would be more careful, probabil ar fi mai atent. but the fish don't know. Dar peștele nu știe. Now we know we have an enemy, Noi știm că avem un inamic. and we don't want to live afraid of him, Noi nu vrem să trăim fiindu-ne frică, teamă de el, but we want to know we have what he's doing, dar vrem să știm ce el face, so that we can be, so that we are not harmed by him. ca noi să nu fim mâncați de el. In 1 Peter 5 verse 8, În 1 Petru 5:8, be alert, fiți treji, watch out. vegheați, Your adversary, the dușmanul devil, vostru, diavolul, he prowls around like a lion that roars, dă târcoale ca un leu care răgnește, seeking someone to devour. căutând pe cineva să înghită. The devil attacks every Christian, Diavolul atacă orice creștin, and he attacks each person differently, atacă pe fiecare persoană diferit. because we all have different weaknesses Pentru că noi avem slăbiciuni diferite and strengths that are different. și putere diferită. And he has studied you. El te-a studiat, He knows your weaknesses. îți știe slăbiciunile. And when it comes to people with a prophetic gift, Când vine la un om cu dar profetic, I have seen usually 3 traps he lays. eu am văzut 3 capcane pe care el le folosește. We talked last week Am vorbit săptămâna trecută about pride. despre mândrie. God is the one who gives the gift. Dumnezeu este cel care dă darul. So we don't receive the honor. Deci noi nu primim onoarea, God receives it. Dumnezeu primește. And to pretend otherwise Să pretindem altfel is pride. este mândrie. And watch out for pride. Ai grijă la mândrie. As we learn about prophecy, Am învățat despre profeție, and this is one of the traps the devil lays. că asta este una din capcanele pe care diavolul le folosește. Watch out for pride. Ai grijă la mândrie. The other 2 traps Celelalte 2 capcane, are rejection respingerea and bitterness. și amaraciune. I have seen, many Christians fight with these, Mulți creștini se luptă cu aceste 2, but especially those who have a prophetic gift. dar mai ales cei care au un dar profetic. Rejection and bitterness. Respingere și amărăciune. And they're both like poison. Și amândouă sunt ca o travă. We take the poison, Noi luăm o travă, hoping it hurts the other person, sperăm să rănim acea persoană, altă persoană, or hoping to make ourselves feel better, sau sperăm să ne facem să ne simțim mai bine, but we're killing ourselves. dar ne ucidem singuri. Watch out Aveți grijă for rejection and bitterness. la respingere și amărăciune. The 2 are connected, Amândouă sunt conectate and so we'll talk about them together. și o să vorbim despre ele împreună. Usually, one of them causes the other.
De obicei, una cauzează pe cealaltă. And if you don't know what's happening, Și dacă nu știi ce se întâmplă, you get into a cycle o să intri într-un cerc where you feel rejected, unde te simți respins and then you reject other people, și tu respingi pe alți oameni and then that makes and then you receive bitterness și tu simți amărăciune because you choose not to forgive. pentru că ai ales să nu ierți. And when you have bitterness in your heart, Și când ai amărăciune în inima ta, nobody wants to be near you, nimeni nu vrea să te cunoască, so you feel again rejected. deci tu te simți din nou respins. So then you feel hurt, Deci tu te simți rănit and so you feel rejected, și te simți respins and you reject them, și tu îi respingi pe ei and you don't forgive. și tu nu ierți, You get bitterness in your heart. ai amărăciune în inimă, No one wants to be near you, nimeni nu vrea să te cunoască and so you feel rejected. și tu te simți respins. It's a cycle. Este un cerc. And if you are not aware, Dar dacă tu nu te îngrijești, then the devil will keep you in that cycle. diavolul te va ține în acel cerc. But God, praise the Lord, Dar lăudat să fie Domnul, He rescues us. El ne salvează. Amen. Amin. Rejection is a real battle. Respingerea este o luptă dificilă. And almost every person I know battles rejection. Aproape orice persoană pe care o știu se luptă cu respingerea. But I have especially seen this in people with a prophetic gift. Dar am văzut în mod special în oamenii care au un dar profetic. And we can look at the Bible. Putem să ne uităm în Biblie, We see most prophets, vedem mulți profeți they were rejected. care au fost respinși. For example, De exemplu, Elijah was threatened to be killed. Ilie a fost atras să fie omorât. Isaiah Isaia was ignored. a fost ignorat. No one believed him. Nimeni nu l-a crezut. Micaiah, he was attacked by his kin A fost atacat de regele lui and imprisoned. în închisoare. Paul, the apostle, Pavel apostolul he was beaten. a fost bătut, He was left for dead. a fost lăsat aproape mort, He was imprisoned. a fost în închisoare, He was falsely accused. a fost acuzat fals, false acuzații s-au adus. He was rejected by many. A fost respins de mulți, au fost respinși de mulți. John the Baptist, Ioan Botezătorul imprisoned. în închisoare, He was murdered. a fost omorât. Zechariah Zaharia was stoned to death a fost aruncat cu pietre până l-au omorât. in the temple. În templul And Elisha, Elisei he was. They laughed at him. au râs de el. Micah, Mica they called him a liar. l-au făcut un mincinos. Ezekiel, Ezechiel, no one believed him. nimeni nu l-a crezut, They disvalued him, despised him. l-au disprețuit. Moses Moise was called a bad leader. a fost They said he couldn't. He led spus- them poorly. că este un lider rău, prost. Jeremiah, Ieremia he was mocked. a fost batjocorit, He was rejected by friends, a fost respins de prieteni, kicked out of the temple. scos afară din templul, He was imprisoned. a fost în închisoare. Amos, Amos, they lied about him. au spus minciuni despre el, He was kicked out of the country. a fost scos afară din țară. Uriah, Urie, son of Shemaiah, fiul lui Shemaia, the king commanded him to be killed. regele a ordonat să fie omorât. Hanani, Hanani he was imprisoned. a fost în închisoare And there are thousands of others și sunt alții mii that we don't even know their names. care nici măcar nu le știm numele. And then even Jesus himself, Chiar și Isus însuși he was rejected by his own people, a fost respins de poporul lui handed over to be killed. până a fost omorât.
Most of today's prophets, Mulți profeți din ziua de astăzi they battle with rejection. se luptă cu respingere. But very few face the same rejection as the Old Testament prophets. Foarte puțin se luptă cu respingerea care s-au luptat cei din Vechiul Testament. Yeah, very good. In the Old Testament În Vechiul Testament and in the New Testament, și în Noul Testament they were persecuted au fost persecutați because of their message, din cauza mesajelor lor, because they talked about holiness. pentru că au vorbit despre sfințenie. They told the church, the people of God, Au spus oamenilor lui Dumnezeu: repent, pocăiți-vă, live in righteousness, trăiți în dreptate, în sfințenie, and the people were stubborn și oamenii s-au încăpățânat and didn't listen, și n-au ascultat, and so they rejected the prophets. deci au respins profeții. That happens a little bit today. Asta se întâmplă foarte puțin astăzi. In my experience, În experiența mea, most of the rejection we face respingerea pe care o primesc is usually an imagined problem, este a problem that's not real. probleme care nu sunt reale. It's a small issue, a small problem. Sunt mici probleme. They're invented problems. Sunt probleme inventate. And it's not true about everyone. Nu sunt adevărate despre de fiecare. But in the majority of people who feel rejected, Dar majoritatea oamenilor care simt respingerea, or of a prophet who feels rejected, un profet care simte respingerea, in my experience, în experiența mea, it has been a minor issue, it was a small problem, a fost o problemă mică or invented completely. sau a fost inventată complet. Here's how this happens. Uite cam așa ceva se întâmplă. And this is important for all of us to know, Și asta este important pentru noi toți să știm, because we ask a question, pentru că ne punem o întrebare: how can this problem cum poate această problemă, that is invented or imagined, care este inventată sau imaginată, how can this problem how can this cause rejection? cum poate această problemă să cauzeze respingerea? What I have seen Ceea ce am văzut, is a person with a prophetic gift o persoană cu dar profetic, and who hears the voice of God clearly, care aude vocea lui Dumnezeu clar, he has to be he has to pay attention to his heart. trebuie să fie atent cu inima lui. He follows his intuition Ascultă intuiție more than logic. mai mult decât logica. He follows what he feels Urmează ceea ce simte more than what is rational. mai mult decât ce este rațional. So he pays attention to his intuition, Deci trebuie să fie atent cu intuiția, because that's how God speaks. pentru că așa este modul în care Dumnezeu vorbește. But sometimes Dar câteodată your intuition lies. intuiția ta minte. You walk by someone Mergi pe lângă cineva, and you say, "Oh, he looked at me funny," s-a uitat la mine ciudat. and your intuition Și intuiția ta says, "What did I do? spune: ce-am făcut? He's rejecting me." M-a respins. And because you're used to hearing God's voice Pentru că ești obișnuit să auzi vocea lui Dumnezeu, through your intuition, prin intuiția ta, you think this is God speaking to me. tu crezi asta este ceea ce mi-a vorbit Dumnezeu. But it's your intuition lying to you. Dar este intuiția ta care te minte. The guy didn't do anything. Omul nu ți-a făcut absolut nimic. You just feel something in your heart, Doar ai simțit ceva tu în inima ta. but there's nothing real going on. Dar nu este nimic real care să se fi întâmplat. It's the same as Este la fel if a child imagines monsters under his bed. ca și cum un copil își imaginează monștri în patul lui. He can't sleep at night. Nu poate să doarmă noaptea, They are not real, nu sunt reali, but he can't sleep. dar el nu poate să doarmă. You might feel rejected, Tu poți să te simți respins and it's imagined completely.
și este pur și simplu o imaginație. Nobody is rejecting you. Nimeni nu te respinge, But like the monster under the bed, dar cum monștrii sunt în pat, you can't have peace. tu nu poți avea pace, Even though it was invented. chiar dacă a fost inventat. Rejection and bitterness, Respingerea și amărăciunea they steal from the church. fură din biserică. When rejection comes in Când respingerea vine into your heart, în inima ta, it says this. spune asta. If you don't want, it says to the people, Spune oamenilor, if you don't want me, dacă tu nu mă vrei, I'm leaving. eu plec. I never needed you. Niciodată nu o să te mai cunosc. I never wanted you anyhow. Oricum nu te vreau, oricum nu te vreau, nu te doresc. And I'm leaving. Și eu plec. It opens the door for bitterness. Deschide ușa pentru amărăciune. One of my knees, Unul dintre genunchii mei it gives me trouble. îmi fac probleme, Do I want to cut off my knee? îmi tai genunchiul. Do I want to do this? Vreau să fac asta, să-mi tai genunchiul dacă am o problemă. Is it good for my body? Este bine pentru trupul meu? Is it good for my knee? Este bine pentru genunchiul meu? No. Nu. But this is what we see happen Dar asta vedem că se întâmplă when someone feels rejected când cineva se simte respins from the church. din biserică. They say, I'm cutting myself off. El spune, îmi dau genunchiul jos, mi-l tai. I'll be better without you. Mă simt mai bine fără tine. And you feel better without me. Și tu te simți mai bine fără mine. No. Rejection and bitterness, Respingerea și amărăciunea it steals from the church. fură din biserică. If I cut my knee off, Dacă eu îmi tai genunchiul, I can't run. nu pot să fug. If you cut the church yourself from the church, Dacă tu ești afară din biserică, instead of solving the problem, în loc să stai să rezolvi problema, if you just run, dacă tu fugi, the church is left without a knee. biserica rămâne fără un genunchi. It's not whole. Nu este întreg. Let's read a verse. Să citim un verset. In Hebrews chapter 10, Evrei, capitolul 10, verse 25, versetul 25. it says, "Let us not forsake our own gathering together, Să nu renunțăm să ne adunăm la oaltă, as is the habit of some, așa cum obișnuiesc unii, but let us encourage one another, ci să ne încurajăm unii pe alții, all the more as you see the day drawing near." cu atât mai mult cu cât vedeți că ziua se apropie. We need each other. Noi avem nevoie unii de alții. Imagine I give you a box of chocolate, Imaginați-vă dacă vă dau o cutie cu ciocolată and I tell you, share this with the church. și vă spun, împărțiți asta cu biserica. So you take the box, Iei cutia and you go to other people, și te duci la ceilalți oameni, but one person says, dar o persoană zice, "Oh, I'm on a diet. eu sunt la dietă, I can't take it." nu pot să iau. And another person says, Și altă persoană zice, "Oh, that's all with Rome. I don't like Rome." sunt cu rom, mie nu-mi place romul. And then someone else says, Și altcineva zice, "Oh, but I ate already. dar deja am mâncat, I don't want any." nu mai vreau. And someone else takes one, Și altcineva ia una, but he never says thank you. dar nu a spus mulțumesc, nu ți-a spus. Only a few people Doar câțiva oameni take one, ia una, they eat it, o mănâncă and they say thank you. și spune mulțumesc. And so you feel hurt. Și tu te simți rănit. You stand there with the box of chocolates. Și stai acolo cu cutia de ciocolată Say, nobody liked my gift. și spui, nimeni nu-i place darul meu, nimănui. The next time Ben gives me chocolates, Data viitoare când Ben îmi dă ciocolată, I'm taking them for myself. le iau pentru mine singur. I don't want to feel hurt again. Nu mai vreau să fiu rănit din nou. At least I will be happy. Cel puțin voi fi fericit. So you take the whole chocolate to yourself, Deci iei toată cutia de ciocolată pentru tine. and you eat it at your house. Și o mănânci singur acasă. Slavă Domnului. But you know what? Dar știi ceva? Those chocolates are mine. Ciocolățile acelea sunt ale lui. And you're stealing my chocolate. Tu îmi furi ciocolățile. When we let rejection turn to bitterness,
Când lăsăm respingerea să se transforme în amărăciune, we steal from the church. noi furăm din biserică. We take the chocolate home, Noi luăm ciocolățile acasă and no one knows about it. și nimeni nu știe despre ele. They don't know that we're eating all the chocolate ourselves. Nimeni nu știe că noi mâncăm ciocolățile singuri. But God knows. Dar Dumnezeu știe And He knows you're stealing from the church. și El știe că tu furi din biserică. We cannot let rejection Nu putem lăsa respingerea to turn into bitterness. să se transforme în amărăciune. We have to solve the problems Trebuie să rezolvăm problema rather than just leaving the church. înainte să părăsim biserica. Bitterness steals grace from the church. Amărăciunea fură harul din biserică. Last week, Săptămâna trecută we saw how pride steals grace. am văzut cum mândria fură harul. Humility brings the grace of God, Umilința aduce harul lui Dumnezeu, but pride pushes it away. dar mândria o împinge. You know what bitterness does? Știți ce face amărăciunea? It does the same thing. Face același lucru. In Hebrews chapter 12, În Evrei, capitolul 12, verse 15, versetul 15. pay attention that no one turns away from the grace of God, Fiți atenți ca nici unul să nu se întoarcă de la harul lui Dumnezeu, that no growth of bitterness grows and provokes pain, ca nici un lăstar de amărăciune să nu crească și să provoace durere, and through it many be defiled. iar prin el mulți să se pângărească. When you let bitterness into your heart, Când tu lași amărăciune în inima ta, you push the grace of God away. împingi harul lui Dumnezeu departe. If you want to have God's grace in your life, Dar dacă vrei să ai harul lui Dumnezeu în viața ta, în inima ta, do not let bitterness in your heart. nu lăsa amărăciunea în inima ta. If you want grace, Dar dacă tu vrei har, if you want God's power, dacă vrei puterea lui Dumnezeu, learn to forgive. învață să ierți. Get rid of bitterness. Îndepărtează amărăciunea. We're going to look at Moses. O să ne uităm la Moise. So imagine how rejected he must have felt. Imaginați-vă cât de respins a trebuit să se simtă. He was leading this people, El a condus acel popor, but they were constantly complaining. dar ei mereu se plângeau. They didn't like any of his decisions. Nu i-a plăcut niciuna din deciziile lui. He's called to lead them, A fost chemat să-i conducă, but they're rejecting his leadership. dar ei și-au respins liderul. They complain Se plângeau that he's on the mountain too long. că stă pe munte prea mult. They complain there's no food, Se plângeau că nu este mâncare, there's no water. nu este apă. Then when God gives food, La urmă, când Dumnezeu le-a dat mâncare, they complain about the food. se plângeau de mâncarea care le-a dat. They say, we want different food. Noi vrem diferită mâncare, spuneau. They complain about the direction he's taking them, Se plângeau de direcția în care îi duc, that they're going through the desert, că trec prin deșert, when the promised land is actually really close. când țara promisă, de fapt, este foarte aproape. And they don't need to go through the desert. Și nu trebuie să treacă prin deșert. And they even complain, Și continuau să se plângă, they even complain about the promised land. se plângeau și de țara promisă. They say, there's giants. Spuneau, acolo sunt uriași, We're going to die. vom muri, It's a terrible land. este o țară teribilă. Moses is trying to lead, Moise încerca să-i conducă, but they keep rejecting his decisions. dar ei continuau să respingă deciziile lui. But not only are the people rejecting him, Dar nu numai că poporul îl respingea, even his own brother and sister, chiar și sora și fratele lui they reject his leadership. au respins conducerea lui. And then a man named Korah, Și după aceea un om pe nume Core,
he convinced 250 men A convins 250 de oameni to join him să se alăture lui and to rebel against Moses. și să se răzvrătească împotriva lui Moise. They rejected his leadership. I-au respins conducerea. So, how did Moses handle this rejection? Cum s-a descurcat Moise cu această respingere? Does he go complain to his wife and kids? S-a dus să se plângă la soția și copiii lui. Does he get on Facebook A intrat pe Facebook and write about all his problems? și a început să scrie despre toate problemele lui. Does he get hurt A fost rănit and then refuse to forgive? și a refuzat să ierte. Does he get bitter? S-a simțit bine. Bitter, amaraciune. A simțit amărăciune. Does he just leave the people? A părăsit poporul, oamenii. Does he go find a different people to lead? S-a dus să caute alt popor care să-l conducă. When Moses dealt with rejection, Când Moise s-a luptat cu respingerea, I see him doing two main things. eu l-am văzut făcând două lucruri. Number one, Numărul 1, he never turned away from the people. niciodată nu s-a întors de la oameni. He never turned away from the people he was called to lead. Niciodată nu s-a întors de la oamenii care a fost chemat să-i conducă. God even offered him the chance. Chiar dacă Dumnezeu i-a oferit șansa, He still said, no, el tot a spus nu, I will stay with these people. eu rămân cu acești oameni. Aleluia! Rejection Respingerea is never a good reason to leave. nu este un motiv bun să pleci. Rejection Respingerea is never a good reason nu este niciodată un motiv bun to let bitterness into your heart. să lași amărăciune în inima ta. If someone rejects you, Dacă cineva te respinge, don't let bitterness in. nu lăsa amărăciune înăuntru. Don't say, well, that's it, I'm leaving. Nu spune, asta este, eu plec. Rejection, Respingerea it is a good reason to turn to God este un motiv bun ca să te întorci la Dumnezeu and to learn how to forgive, și să înveți cum să ierți, to love. să iubești. Being rejected Fiind respins, is never a good reason to leave. nu este un motiv bun să pleci. So Moses never left the people. Moise niciodată nu a lăsat poporul. But what's the second thing he did? Dar care este al doilea lucru care l-a făcut? And this is the most important. Și ăsta este cel mai important. He always turned to God first. S-a întors întotdeauna la Dumnezeu. Whenever there was a problem, Oricând era o problemă, what we see in Scripture, ce vedem în Scriptură? he turned to God in prayer. S-a întors la Dumnezeu și s-a rugat. Before making a decision, Înainte să ia o decizie, he turned to God in prayer s-a întors la Dumnezeu și s-a rugat. to learn, what do I do? Să învețe ce trebuie să fac, How can I respond to this rejection? cum să răspund la această respingere, Should I leave the situation? să părăsesc situația, Should I make, what decision should I make? ce decizii să iau. He asked for advice. L-a întrebat pentru un sfat, He asked for miracles. i-a cerut un miracol He took his problems and cast them at God's feet. și a dus problema și a pus-o la picioarele lui Dumnezeu. And he let God deal with them. Și l-a lăsat pe Dumnezeu să se ocupe de problema lui. He always turned to God. Întotdeauna s-a întors la Dumnezeu. Even if the people rejected him, Chiar dacă poporul l-a respins, he knew God is not rejecting him. a știut că Dumnezeu nu-l respinge. We would be wise to remember this. Am fi înțelepți să ne amintim lucrul acesta. In Deuteronomy 31, verse 6, În Deuteronom 31, versetul 6, it says, strengthen yourself întărește-te și încurajează-te. and encourage yourself. Do not be afraid and do not be scared Să nu-ți fie teamă și să nu te înspăimânți because of them. din cauza lor. For the Lord your God Fiindcă Domnul Dumnezeul tău will go together with you. va merge împreună cu tine. He will not forsake you, El nu te va părăsi, nor will he forget you. nici nu te va uita. Moses wrote this. Moise a scris asta. He learned what God wanted him to learn. A învățat ceea ce Dumnezeu a vrut să învețe. Even if the people reject him, Chiar dacă oamenii l-au respins, God's not rejecting. Dumnezeu nu l-a respins.
And so he went to God. Deci a venit la Dumnezeu. Isaiah 49:15. Isaia 49:15. But could a woman forget her own child whom she's nursing? Doar oare poate o femeie să-și uite copilul pe care îl alăptează? Or not have mercy on the fruit of her womb? Sau să nu aibă milă de rodul pântecului său? But even if she would forget, Și chiar dacă ea ar uita, I will not forget you. eu nu te voi uita. Watch out for rejection and for bitterness. Ai grijă la respingere și amărăciune. The devil attacks in many different ways, Diavolul atacă în multe moduri diferite. and I have seen in the life of those with a prophetic gift Am văzut în viața mea la cei cu dar profetic, the devil often attacks with pride, diavolul atacă cu mândrie, with rejection, cu respingere and with bitterness. și cu amărăciune. But all of us, Noi toți în biserică we need to watch out for these traps. trebuie să avem grijă la aceste capcane.